Salutare, ce faceți? Vreau să vă arăt ceva fain. Am venit să facem poze la apus. Aici, pe un câmp, lângă Timișoara. Ia uitați, Mary Poppins. Un câmp plin cu maci. Bine, astea nu-i cultură, deci sunt crescuți așa, nu știu cum, o fost ceva, probabil, ori semănat înainte ceva și erau și semințe de mac. Acum, dacă vedeți, sunt așa pe alocuri, dar în depărtare se văd foarte mulți, e plin roșu. Am să scot acum trepiedul, o să fac un timelapse și o să fac ceva poze pe aici. Trebuia să aduc și drona, dar poate o să vin mâine. Haideți că montez trepiedul, că mai am o oră până la apus. Am luat și geaca, că e cam frig, sunt 18 grade. Și o să fac poză și cu telefonul, să vedeți cum arată și poza cu telefonul. Și dacă vreți, puteți, aveți link în descriere, să o editați ca un profesionist în 5 minute, atâta durează videoul, dar de fapt după ce înveți setările poți să editezi într-un minut, foarte repede, cu Adobe Lightroom. Aveți linkul videoului în descriere. Acum, în timp ce filmez, eu pot să fac și poză și am să o editez cu programul acela, să vedeți și voi cum arată o poză cu telefonul. Gata, am făcut și poza. Să montez acum trepiedul. Cred că o să mă duc acolo. Așa. M-a dus. Asta e Nikon D800E și am un obiectiv de 18-105 cu zoom. E f3.5, 5,6, dar nu contează pentru că oricum eu vreau să fac poze clare, nu-mi trebuie background blurat. Și am să setez aici Nikonul să fac timelapse. Cred că o să ridic mai sus. Să-l las o oră. Îl pun ISO pe 100. Să văd cum îl fac. Cred că nu știu cum să încadrez. Pot să prind cât mai larg. f4,5. Nu știu ce să fac, să dau un pic de zoom. Dar cred că las un pic mai larg. Tu ce zici? Îmi place să merg un pic mai subexpus de obicei, pentru că mai pot recupera detalii din umbre. Dacă e supraexpus, atunci se arde imaginea. Bun, să încadrez așa. Ok. Focalizăm la infinit. Pun pe manual obiectivul, să nu-și mai schimbe focalizarea. Și mă duc la interval time shooting. Și o să pun interval de 5 secunde. Așa, interval de 5 secunde. 300 de poze ori 5 secunde. Acum calculez timpul. Să văd. 300 de poze ori 5 secunde, 1500. Nu-i bun, mai multe poze. 1500, asta înseamnă mai puțin de jumătate de oră. Și dacă am 300 de poze, ar veni vreo 10 secunde timelapse-ul. Cred că pot să pun la interval de 7 secunde și să pun mai multe poze. Dacă la 9 și un sfert peste o oră apune soarele, înseamnă 3600 de secunde împărțit la 7,
cât am pus eu aici intervalul. Egal 514 poze. 514 poze împărțit la 24 de cadre pe secundă. O să am timelapse de 21 de secunde. Da, îi dăm drumul. On. Adevărul că dacă ai nori, nu-i bine să pui nici prea multe secunde, pentru că apar sacadat. Trebuie să pui mai 5 secunde, cam așa, ca să fie fluid atunci când dai play la 24 de poze într-o secundă. Și gata, i-am dat drumul. Am și un mic timp de preview. A început, face singur, acum noi putem să ne facem de cap, să filmăm. Bianca... Nu mă filma așa. Ei, cum a venit aici, mi-a luat-o înainte repede, s-a dus să facă ea poze cu aparatul deja. Ia să văd ce poze ai făcut. Nici nu zic, stai, vină să mă filmezi, ia direct fuga să facă poze. Unde? Acolo, pe ăla. Ia uite ce faine poze a făcut. Chiar o să vă arăt și pozele pe care le face ea cu aparatul ăsta. E foarte ușor, v-am mai zis de el. E un Canon cu zoom de 65x, are 20 de megapixeli, filmează 4K, zoom-ul, ia, dă-i un pic de zoom. Și o să vă arăt cât zoom, dă-i zoom, uite acum filmează și uite de exemplu, hai să mai vă arăt fabrica aia, țilozurile astea, să vedem. E foarte dificil dacă nu ai un trepied. Vreau să văd ceva pe aici. Să zicem. Acolo, silozurile. Bine, asta e în filmare Full HD. Dacă pun pe 4K. Ce faci să vede? Dacă pun pe 4K, mai dă crop și se vede și mai departe. Să mă duc să iau și celălalt aparat, să fac și o poză și ne mai jucăm pe aici. De fapt o să fac și poze și o să și filmez. O să fac un mic clip, o să pun și timelapse-ul și se fac acum câteva poze și lui Bianca. Am luat aici obiectivul 85 de mm f1.8 și o să încerc să-i fac câteva poze. Pune mâna acolo. Da. Întoarce-te invers. Nu, în partea aia altă. Da. Mai puneți mâna în păr. Uite la mine. Uite-te la soare. Ridică mâinile în sus, nu știu, bucură-te.
Gata, a fost soarele. Asta încă mai face poze, dar am să-l opresc. Cam asta a fost din partea noastră, atât pe astăzi. Să mai las aparatul să fac câteva poze. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o. Dați un like dacă v-a plăcut acest video și până data viitoare, aveți grijă de voi. Pa, pa!